Bric de pot mi-a trimis, și n-aveți idee de când aștept să zic cuvintele astea, setul Lego Harry Potter UCS de anul acesta, The Burrow Collector's Edition, sau The Ginger Battle Pack, dacă vreți să-i spuneți așa, pentru că din cele 10 minifigurine și toate exclusive din acest set, 9 sunt pentru prima dată întreaga familie Weasley. I think it's brilliant. Păi și pucei? Și mai avem și 2 purcei și pe Errol. Hai să-l desfacem și vorbim mai încolo de restul. E mare setul și e primul set pe care pun mâna care se desface după noul sistem. Și faptul că Lego a trecut la pungi de hârtie mă unge pe suflet. Și avem pungi și altă cutie cu pungi. Dar ce e foarte important, e care 24 de pungi. Deci merge și ca Advent Calendar. Și are 2405 piese. Diagon Alley are 5540 ceva, nu mai știu cât. Și mi-a luat aproape 12 ore să-l fac. Dar am vrut să-l fac singur ca un adevărat colecționar de Lego. Dar ăsta, spre deosebire de ăla, vreau să-l fac cu iubita mea. Pentru că cea mai mișto chestie, pe lângă cele 24 de pungi și faptul că merge făcut Advent Calendar, este că poți să-l construiești în doi. Fiecare își face bucățica lui din The Burrow. Hai să luăm și instrucțiunile! Stickerele vieții. Și avem stickere. Dar indiferent cât și-ar da silința Lego și indiferent de cât de frumoase sunt astea, și o să le vedeți mai încolo în construcție, sunt stickere. Sunt plain. De ce? Și avem 3 cărticele. Și oricât de frumos arată setul ăsta pe fundal alb, îi lipsește culoarea. Seturile dinainte aveau culori. Da, asta e. Sustenabilitate. Hai să începem. Și gata. După 4 ore jumate e terminat. And it's home and it's brilliant. Și avem toate cele 10 minifigurine exclusive: Harry, Ginny, Ron, Fred, George sau George și Fred, Percy, Charlie, Bill, Molly și Arthur. Toate cu niște torsouri superbe, cu printuri minunate pe ele, mai ales minifigurina lui Molly. Și pentru prima dată îl avem pe Bill și pe Charlie într-un set. Fiecare minifigurină vine cu 2 fețe, iar ce îmi place foarte mult este că minifigurina lui Bill vine atât cu o față normală, cât și cea distrusă de Greyback. Cunoscătorii știu. Iar construcția e fascinantă. Iar eu mă număr printre cei care abia așteptau setul ăsta UCS, deși pe net părerile sunt împărțite între de ce aveam nevoie de The Burrow ca și set UCS și cei ca mine care abia îl așteptau. Pentru că până la urmă e iconic pentru lumea Harry Potter, deși unii nu cred. Adică e al doilea loc în topul locurilor preferate al lui Harry Potter. Și chiar dacă nu e perfect, pentru că îi lipsesc mici chestii pe aici și acolo, și o să vă spun despre ce e vorba, e un pas enorm înainte față de cele 2 seturi pe care le-am primit până acum de la Lego. Adică serios, avem casa familiei Weasley 360 închisă. Și acum, hai să trecem la interior, pentru că exteriorul e superb și putem vedea perfect faptul că, exact cum este descris și în cărți, casa a crescut odată cu familia. Și ăsta e interiorul. Și începem cu partea stângă, unde avem bucătăria familiei cu elemente foarte mișto, de la vitralii și până la ceasul familiei Weasley care ne arată unde e fiecare membru. Mai apoi camera gemenilor, unde dezvoltă toate ideile lor pentru magazinul lor. Camera lui Percy și, din păcate, cele 2 dormitoare, cel al gemenilor și cel al lui Percy, sunt foarte greu accesibile, spre deosebire de cele din partea dreaptă. Și mai avem camera părinților, a lui Arthur și Molly, unde vedem toate chestiile ciudate pe care le aduce Arthur acasă din lumea încuiaților. Și apoi trecem la partea dreaptă, care e preferata mea. Pentru că în partea de jos avem probabil cel mai iconic element din al doilea film, vasele care se spală singure. Iar lângă, Floo Network-ul din șemineu. Și să nu uităm de plovorul care se tricotează singur și peretele de deasupra șemineului, unde avem o grămadă de elemente din cărți și din filme, cum ar fi celebra poza familiei Weasley din Egipt. Iar camera care pe mine unul mă fascinează de-a dreptul e baia,
unde avem în primul rând rățușca de cauciuc a lui Arthur și probabil cel mai mișto sticker din tot setul ăsta este cel cu periuțele familiei, unde o avem pe Ginny cu o periuță normală, pe Ron cu o periuță ruptă, exact ca bagheta lui, periuțele lui Fred și George și dacă vă uitați atenți, avem un mâner rupt, care este o trimitere directă la urechea pierdută de unul dintre frați. În spate avem pe Percy, perfect ca întotdeauna, urmat de cănuța lui Charlie, fără periuță, dar plină de zgârieturi exact cum e și el din cauza dragonilor, pe Bill în spate, foarte sobru, și apoi în final periuțele lui Arthur și Molly, iar periuța lui Arthur este una electrică pentru că știm cu toții că este obsedat de lucrurile din lumea Muggle. Iar deasupra băii avem podul, unde ghiciți ce? Trebuia să avem un gul, dar nu-l avem. E un minus al setului, dar eu pot să trăiesc cu asta. Și hai să trecem la ultimele două dormitoare, cel al lui Ron și cel al lui Ginny, unde din fericire, spre deosebire de celelalte trei, avem acces. Și după ce dăm acoperișul jos, avem acces la primul dormitor. Dormitorul lui Ron, plin de toate elementele emblematice, de la posterul cu echipa de Quidditch și până la lejeria de pat, tot cu echipa lui preferată de Quidditch. Iar ultimul, și o să vi-l pun acum pe ecran pentru că n-am cum să-l scot de aici, e dormitorul lui Ginny, unde avem la fel posterul și lenjeria cu echipa ei preferată de Quidditch și un minunat poster cu The Weird Sisters. Și să nu uităm un ziar cu fața lui Harry Potter, că de ce nu. Mie unul îmi place setul ăsta enorm și până n-am pus mâna pe el, n-am știut că mi-l doresc atât de mult. Și acum să vorbim și despre preț. Setul ăsta este 1350 de lei și chiar dacă poate părea puțin cam mult pentru numărul de piese, merită pentru cât de detaliat este. Iar experiența de construit va fi una unică, pentru că vine cu o grămadă de detalii, trimiteri și easter egg-uri pe care fanii Harry Potter le vor înțelege și aprecia cu siguranță. Și până la urmă vorbim de un set UCS, ce se găsește exclusiv pe brickdepot.ro și magazinele certificate LEGO din toată țara, iar până la finalul lunii acestea vine cu gifted purchase-ul Borgin & Burkes. Ăsta a fost setul UCS LEGO Harry Potter Borgin & Burkes. Ăsta a fost setul UCS de anul acesta, Harry Potter The Burrow. Și acum sunt curios ce părere aveți voi despre el. Spuneți-mi părerea voastră în comentarii.